Lecția 12, partea 1. Să începem lecția cu noile cuvinte. La boucherie, Măcelăria, le boucher, măcelarul, la volaille, carnea de pasăre, la boulangerie, brutăria, magazinul de pâine, le boulanger, brutarul, le croissant, cornul, la charcuterie, mezelăria, mezeluri, le saucisson, cârnatul, l'épicerie, băcănia, la crèmerie, lăptăria, la crème, smântâna, frișca, la pharmacie, farmacia, le pharmacien, farmacistul, le médicament, medicamentul. Să exersăm acum noile cuvinte în propoziții. Urmăriți cu atenție traducerea lor în română. Dans notre rue, il y a 2 grandes boucheries et une petite boulangerie. În strada noastră se află 2 măcelării mari și o mică brutărie. Ce boucher est grand et gros. Acest măcelar este înalt și gras. Il mange souvent de la volaille. El mănâncă adesea carne de pasăre. Au dîner, nous prenons du saucisson. La cină mâncăm cârnați. Il adore les croissants français. El adoră cornurile franțuzești. À la crèmerie, nous achetons de la crème, du lait et du beurre. La lăptărie cumpărăm smântână, lapte și unt. Le matin, notre mère va à l'épicerie. Dimineața mama noastră merge la băcănie. Le boulanger est un homme toujours content et gai. Brutarul este un om întotdeauna mulțumit și vesel. Marie prend des médicaments avant les repas. Maria ia medicamente înainte de mese. La pharmacie est derrière l'hôpital. Farmacia este în spatele spitalului. Je vais chez notre pharmacien. Mă duc la farmacistul nostru. Au petit déjeuner, Paul ne mange pas de croissant. La micul dejun, Paul nu mănâncă cornuri. Nous n'achetons pas de fruits. Noi nu cumpărăm fructe. Il ne prend pas d'eau. El nu bea apă. Mon père boit beaucoup de vin. Tatăl meu bea vin mult. Ta sœur prend trop de médicaments. Sora ta ia prea multe medicamente. Au dîner, je prends un peu de vin rouge. La cină beau puțin vin roșu. Je veux 1 kilo de pommes et 2 kilos de pommes de terre. Vreau 1 kilogram de mere și 2 kilograme de cartofi. Elle achète 1 litre de vin. Ea cumpără 1 litru de vin. Il y a une bouteille d'eau minérale sur la table. Este o sticlă de apă minerală pe masă. În continuare, completați următoarele propoziții cu formele articolului partitiv Du, de la, sau cu prepoziția de. la lăptărie cumpărăm smântână și 1 litru de lapte. À la crèmerie, nous achetons crème et 1 litre, lait. À la crèmerie, nous achetons de la crème et 1 litre de lait. Măcelarul nu are pâine. Le boucher n'a pas pain. Le boucher n'a pas de pain. La brutar se găsește pâine și cornuri. Chez le boulanger, il y a pain et croissant. Chez le boulanger, il y a du pain et des croissants. La micul dejun, el nu bea cafea. Au petit déjeuner, il ne prend pas café.
Au petit déjeuner, il ne prend pas de café. Acest băiat mănâncă multă înghețată. Ce garçon mange beaucoup glace. Ce garçon mange beaucoup de glace. Ea mănâncă adeseori carne de pasăre, dar nu mănâncă niciodată cârnați. Elle prend souvent volaille, mais elle ne mange jamais saucisson. Elle prend souvent de la volaille, mais elle ne mange jamais de saucisson. Caut o sticlă de vin în bucătărie. Je cherche une bouteille vin dans la cuisine. Je cherche une bouteille de vin dans la cuisine. La farmacie sunt multe medicamente. À la pharmacie, il y a beaucoup médicaments. À la pharmacie, il y a beaucoup de médicaments. La băcănie nu se găsește apă minerală. À l'épicerie, il n'y a pas eau minérale. À l'épicerie, il n'y a pas d'eau minérale. Să ne îmbogățim acum vocabularul cu următoarele adjective. Minéral, minéral. Mineral, minerală. Frais, fraîche. Proaspăt, proaspătă. Gras, grasse. Gras, grasă. Cher, cher. Scump, scumpă. Pas cher, pas cher. Ieftin, ieftină. Să folosim noile adjective în propoziții. Nous achetons de l'eau minérale. Cumpărăm apă minerală. Ce lait n'est pas frais. Laptele acesta nu este proaspăt. À la crèmerie, nous pouvons acheter de la crème fraîche. La laptărie putem cumpăra smântână proaspătă. Cette viande est trop grasse. Carnea aceasta este prea grasă. Ce saucisson est gras aussi. Cârnații aceștia sunt de asemenea grași. Chez votre boulanger, le pain est toujours frais. La brutarul vostru, pâinea este întotdeauna proaspătă. Je n'achète pas de fromage. Il est trop cher. Nu cumpăr cașcaval, este prea scump. Cette année, les pommes de terre ne sont pas chères. Anul acesta, cartofii sunt ieftini. C'est pas cher. Nu-i scump, C'est très cher. e foarte scump. Să învățăm acum un nou verb, Vendre. a vinde. În exercițiul următor, completați propozițiile cu formele convenabile ale verbului Vendre. sau ale verbului Acheter. brutarul vinde pâine și cornuri. Le boulanger, du pain et des croissants. Le boulanger vend du pain et des croissants. Tu nu cumperi nimic. Tu, rien. Tu n'achètes rien. Noi vindem ieftin. Nous, cher. Nous ne vendons pas cher. Acești măcelari vând multe mezeluri și carne. Ces bouchers, beaucoup de charcuterie et de viande. Ces bouchers vendent beaucoup de charcuterie et de viande. Părinții noștri cumpără acum medicamente de la farmacistul vostru. Nos parents, maintenant les médicaments chez votre pharmacien. Nos parents achètent maintenant les médicaments chez votre pharmacien. Ascultați următoarele propoziții și observați traducerea în limba română. Votre pharmacie est moderne. Farmacia voastră este modernă. Sa pharmacie est plus moderne. Farmacia sa este mai modernă. Ma pharmacie est la plus moderne.
Farmacia mea este cea mai modernă. Cette crème est plus fraîche. Această smântână este mai proaspătă, Mais ce lait est plus frais. dar laptele acesta este mai proaspăt. Pierre est bon, son ami Paul est meilleur, mais Marc est le meilleur. Petre este bun, prietenul său Paul este mai bun, dar Marc este cel mai bun. Sophie est la meilleure amie. Sofia este cea mai bună prietenă. Jean est plus grand que Pierre. Ion este mai înalt decât Petre. Paul est le plus grand. Paul este cel mai înalt. Marie est la plus belle. Maria este cea mai frumoasă. Mes amis sont les meilleurs. Prietenii mei sunt cei mai buni. Paul est plus grand que Jean. Paul este mai înalt decât Ion. Marie est une meilleure amie que Sophie. Maria este o prietenă mai bună decât Sofia. Completați frazele următoare cu gradele de comparație corespunzătoare ale adjectivelor. Sofia este veselă. Sophie est gaie. Izabela este mai veselă decât Sofia. Isabelle est que Sophie. Isabelle est plus gaie que Sophie. Smântâna aceasta este cea mai proaspătă. Cette crème est la plus fraîche. Acești băieți sunt mai puternici decât frații mei. Ces garçons sont que mes frères. Ces garçons sont plus forts que mes frères. Prăjiturile acestea sunt cele mai bune. Ces gâteaux sont les meilleurs. Această masă este cea mai scumpă. Ce repas est le plus cher. Traduceți în limba română următoarele fraze. Nous allons souvent à la boucherie. Noi mergem adeseori la măcelărie. Tu manges trop de charcuterie et de saucisson. Mănânci prea multe mezeluri și cârnați. Ce boucher vend de la viande très fraîche mais chère. Măcelarul acesta vinde carne foarte proaspătă, dar scumpă. Nous ne vendons pas de volaille. Nu vindem carne de pasăre. Je ne prends jamais de médicaments. Nu iau niciodată medicamente. Qu'est-ce que tu achètes chez le boulanger? Ce cumperi la brutărie? C'est cher? Non, c'est pas cher. E scump? Nu, este ieftin. C'est le restaurant le plus moderne dans notre ville. Este restaurantul cel mai modern din orașul nostru. Le pharmacien ne vend pas de fromage. Farmacistul nu vinde cașcaval. Je ne mange pas de repas gras. Nu mănânc mâncăruri grase. Ils achètent 1 kilo de saucisson, 1 litre d'eau minérale, du pain, de la crème et des fruits. Ei cumpără 1 kilogram de cârnați, 1 litru de apă minerală, pâine, smântână și fructe. Elle mange de la meilleure glace. Ea mănâncă din cea mai bună înghețată. Cette charcuterie est trop grasse. Aceste mezeluri sunt prea grase. În încheierea primei părți a lecției 12, traduceți frazele în limba franceză. În orașul nostru se află 2 brutării, 3 băcănii și o farmacie. Dans notre ville, il y a 2 boulangeries, 3 épiceries et une pharmacie. Nouă ne place să cumpărăm cornuri și pâine de la brutarul nostru. Nous aimons acheter des croissants et du pain chez notre boulanger.
El vinde ieftin. Il vend pas cher. Pâinea sa este cea mai proaspătă și cornurile sale sunt cele mai bune. Son pain est le plus frais et ses croissants sont les meilleurs. Carnea de la acest măcelar este întotdeauna grasă și cârnații nu sunt niciodată proaspeți. La viande chez ce boucher est toujours grasse et le saucisson n'est jamais frais. El vinde cel mai scump. Il vend le plus cher. Putem cumpăra apă minerală? Nous pouvons acheter de l'eau minérale. Ea nu cumpără niciodată vin roșu. Elle n'achète jamais de vin rouge. La lăptărie voi cumpărați 2 litri de lapte și o sticlă de smântână. À la crèmerie, vous achetez 2 litres de lait et une bouteille de crème. Mama ta ia multe medicamente. Ta mère prend beaucoup de médicaments. Medicamentele de la farmacistul vostru nu sunt scumpe. Les médicaments chez votre pharmacien ne sont pas chers. Noi cumpărăm 2 kg de cartofi, dar nu cumpărăm fructe. Nous achetons 2 kilos de pommes de terre, mais nous n'achetons pas de fruits. Anul acesta legumele sunt scumpe. Cette année, les légumes sont chers. Mănânc carne de pasăre și niște mezeluri. Je prends de la volaille et un peu de charcuterie. Urmează un exercițiu de lectură. Ascultați cu atenție următorul text în limba franceză. Le matin, à 7h30, je prends mon petit déjeuner. Au petit déjeuner, je bois du lait sans sucre et je mange des croissants avec du beurre et de la confiture. À midi, je vais au restaurant. C'est un petit restaurant. Au déjeuner, je mange souvent du poulet, du riz et de la salade verte. Je bois de l'eau minérale. Je ne prends pas de vin, c'est trop cher. Comme dessert, je prends de la glace. J'aime la glace. Après le déjeuner, je bois du café très fort avec un peu de sucre. Le soir, je mange à la maison avec ma famille. C'est le dîner. Nous mangeons de la soupe, des pommes de terre, de la viande. Au dîner, je prends du vin rouge. Mon mari aime aussi le vin. Nos enfants boivent de l'eau. Il y a toujours un dessert, des fruits, des gâteaux, de la glace. Paul, as-tu faim? Non, oui, un peu. Tu ne veux pas de poulet? Du poulet? Oui, mais avec des frites. Et comme légumes? Rien, je ne veux pas de légumes. Et comme boisson? De l'eau? Oui, beaucoup d'eau très froide et un grand gâteau comme dessert. Nous allons souvent au magasin. Le matin, notre mère va à la boulangerie et à la crèmerie. Chez le boulanger, elle achète des croissants et du pain. À la crèmerie, elle achète de la crème, 2 litres de lait et du beurre, souvent du fromage. Mon père va chez le boucher. Ce boucher est cher, il vend de la viande très chère. Mais mon père aime la viande. Il mange trop de viande et beaucoup de charcuterie grasse. Nous, les enfants, nous achetons des légumes, des fruits et des boissons. Nous allons à l'épicerie. Notre épicerie est la meilleure dans notre ville. Traduceți următoarele propoziții în limba franceză. Mâncarea aceasta este prea caldă. Ce repas est trop chaud. Nu mănânc supă, este prea rece.
Je ne mange pas de soupe, elle est trop froide. Ce doriți ca băutură? Qu'est-ce que vous prenez comme boisson? Legumele acestea nu sunt proaspete. Ces légumes ne sont pas frais. Eu cumpăr pâinea. J'achète le pain. El nu mănâncă pâine. Il ne mange pas de pain. La cină mănânc pâine cu cârnați. Au dîner, je mange du pain avec du saucisson. La micul dejun bem cafea fără zahăr. Au petit déjeuner, nous prenons du café sans sucre. Fructul acesta nu este bun. Ce fruit est mauvais. Acest vin roșu este bun? E excelent. Ce vin rouge est bon. Il est excellent. Ce mănânci? Cartofi prăjiți. Qu'est-ce que tu prends? Des frites. Seara bem prea mult. Le soir, nous buvons trop. Cât? 2 sticle. Combien? 2 bouteilles. Astăzi desertul acesta este mai scump. Aujourd'hui, ce dessert est plus cher. Apă minerală? Cu plăcere. De l'eau minérale? Volontiers. Carnea la măcelarul nostru este cea mai scumpă. La viande chez votre boucher est la plus chère. Brânzeturile franțuzești sunt cele mai bune. Les fromages français sont les meilleurs. Brutarul nostru vinde pâine și cornuri multe. Notre boulanger vend du pain et beaucoup de croissants. Mâncați carne de pasăre? Est-ce que vous prenez de la volaille? La măcelărie noi cumpărăm 1 kilogram de carne și 2 kilograme de mezeluri. À la boucherie, nous achetons 1 kilo de viande et 2 kilos de charcuterie. Femeile acestea merg la băcănie, la brutărie și la lăptărie. Ces femmes vont à l'épicerie, à la boulangerie et à la crèmerie. Vara lui îi este întotdeauna sete. En été, il a toujours soif. Pisica noastră bea smântână. Notre chat boit de la crème. Ea nu cumpără niciodată carne grasă. Elle n'achète jamais de viande grasse. La cină ei mănâncă pește cu cartofi și legume. Au dîner, ils prennent du poisson avec des pommes de terre et des légumes. Ce vrei ca desert? Qu'est-ce que tu veux comme dessert? El mănâncă prea multe prăjituri și prea puține fructe. Il mange trop de gâteaux et trop peu de fruits. Iată cea mai bună înghețată. Voilà la meilleure glace. Ei îi este foame? A-t-elle faim? Acești farmacieni vând cele mai bune medicamente în farmacia lor. Ces pharmaciens vendent les meilleurs médicaments dans leur pharmacie. Noi bem cafea după masa de prânz. Nous buvons du café après le déjeuner. Fata aceasta mănâncă multe dulcețuri. Cette fille prend beaucoup de confiture. Eu nu mănânc niciodată unt, este prea gras. Je ne prends jamais de beurre. C'est trop gras. Ce este aceasta? Aceasta este carne de pui, orez și salată verde. Qu'est-ce que c'est? C'est du poulet, du riz et de la salade verte. Înainte de prânz nu mănânc nimic. Avant le déjeuner, je ne mange rien. 1 litru de vin este prea puțin. 1 litre de vin, c'est trop peu. În încheierea lecției urmează exercițiul de pronunție. Ascultați și repetați. Ou, boucherie, boucher, boulangerie, boulanger, bouteille,
charcuterie, boucherie, chair, fraîche, vendre, croissant, médicament, pharmacie, pharmacien, frais, saucisson, épicerie, pharmacie, grasse, croissant, charcuterie, kilo, crèmerie. Qu'est-ce que c'est?